meu spectacol de dans are și lasere. E perfect. E o casă, e afară, e destul de spațioasă. Bună, Paddington! Bună, Porumbescu! Ce faci tu aici? Felinarul în care locuia Porumbescu va fi scos mâine și încerc să-i găsesc o nouă casă. M-am gândit că ar putea sta aici. Bine, atât timp când nu se amestecă în proiectele noastre. Nici nu veți ști că e aici. Porumbescu pare a fi foarte interesat de proiectul tău, Jonathan. Ce este? Este sistemul solar.